În a doua parte a lunii martie, reprezentanții primăriei Giurgiu au dat startul primirii lucrărilor pentru cea de-a treia ediție a concursului Cum văd eu orașul meu. Elevii talentați la scris, pictură și fotografie au fost invitați să se înscrie la concursul menționat, organizat în fiecare an cu prilejul Zilei Municipiului Giurgiu, tema principală reprezentând o viziune asupra orașului în prezent și viitor. Astfel, joi, în cadrul unei festivități de premiere ce a avut loc la Școala de Muzică și Arte Plastice Victor Carpis, câștigătorii au fost premiați și felicitați de administratorul public Ionel Buscalu și de membrii juriului. Orașul tău, al fiecăruia dintre noi, este cel mai frumos loc din lume, e clar. Ne-am născut într-un oraș care pentru noi este cel mai frumos loc din lume. Și atunci, cred că noi, cu sufletele noastre, îl înnobilăm și îl facem să fie și mai frumos. Ce fac ei bine să fie premiat și aplaudat. Mulțumesc! Pentru fiecare secțiune au fost acordate premiul 1, o valoare de 1000 de lei, premiul 2, în valoare de 600 de lei, premiul 3, 400 de lei și două mențiuni a câte 300 de lei. La secțiunea eseu, câștigătorii au fost premiul 1, Cosmin Alexandru Roșu, Școala Gimnazială Mihai Eminescu, premiul 2, Izabela Chiran, Școala Gimnazială Mihai Eminescu, premiul 3, David Alexandru Mihai, Școala Gimnazială Academician Marin Voiculescu, mențiuni Ioana Alexandra Teodorescu și Darius Andrei Mavrodineanu, ambii elevi ai Școlii Gimnaziale Academician Marin Voiculescu. La secțiunea fotografie, premiul 1, Darius Andrei Mavrodineanu, Școala Gimnazială Academician Marin Voiculescu, premiul 2, Alexandra Maria Mihăescu, Școala Gimnazială Academician Marin Voiculescu, premiul 3, Ana Maria Craiciu, Colegiul Național Ion Maiorescu, mențiuni Denis Mario Barbu de la Școala Gimnazială Academician Marin Voiculescu și Florentina Lucia Buradel de la Liceul Teoretic Tudor Vianu. La secțiunea pictură, premiul 1 a fost câștigat de Natalia Maria Grozea, Colegiul Național Ion Maiorescu, premiul 2 Alexandra Grigorov, Școala Gimnazială Sfinții Martiri Brâncoveni, premiul 3 Noemi Rebleanu, Colegiul Național Ion Maiorescu, mențiune Ana Lazar, Școala Gimnazială Sfântul Gheorghe și Liliana Manole, Școala Gimnazială Sfinții Martiri Brâncoveni. Scopul acestui concurs derivă din importanța stimulării și dezvoltării imaginației creative a elevilor, dezvoltarea abilităților artistice specifice prin intermediul elementelor limbajului plastic, încurajarea și promovarea talentelor.